Teman-teman, sebelum kita berolahraga, baiknya kita berdoa dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Și vor să-l învețe minte, stai că vine acum bau-bau. Oare câte iare are, cum o arăta bau-bau? Câte fioros e oare, cum o arăta bau-bau? Hei, hei, hei! Nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. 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 Gură dau, că-i urâtă, are coarne, nu mi-e frică de bau-bau. Oare câte iare are, cum o arăta bau-bau? Câte fioros e oare, cum o arăta bau-bau? Hei, hei, hei! Nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. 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 E o legendă, e o poveste. Hei, bau-bau n-a existat.